Schallerhem sau Celata, contemporan cu măria sa. Un domn care nu a existat are în Muntenia mai multe ctitorii decât mulți domni care au existat. Cetatea de la Cetățeni, mănăstirea din Câmpul Lung, Schitul Șgheabu, Arnota. Are chiar și o doamnă, la fel de reală ca și el, pe Marghita, o catolică. Are baladă, are hrisoave, pe care 4 domni jură că le-au văzut cu ochii lor. Numai că nu avem niciun document de la el și nu e menționat de absolut niciun contemporan din secolele al XIII și al XIV-lea. Niciunul. Dar naivii continuă să creadă în el în loc de Moș Crăciun. Ce spune legenda? Letopisețul Cantacuzinesc, prima cronică, una din secolul al XVII-lea, care ne spune povestea, începe așa. La cursul anilor de la Adam 6798, adică 1290, în țara ungurească domnea un voievod ce l-au chemat Radul Negrul, voievod mare herțeg pre Almlaș și pre Făgăraș. Și se ridică el așa de acolo, cu toată casa lui și cu mulțime de noroade, români, papistași, sași, coboară pe apa Dâmboviței și începe a face țară nouă. Întâi Câmpul Lungul, apoi Argeșul cu scaunul de domnie. Peste Olt stăpâneau niște banoveți din neamul Basarabilor, cu scaunele la Turnul Severin, Strehaia și Craiova. Aceștia s-au sculat cu toții de au venit la Radul Vodă, închinându-se să fie sub porunca lui. De atunci, zice cronica, țara s-au numit, de-i zic, țara românească. Iar cronicarul ne dă și titulatura, în slavonă cu tălmăcirea alături. Io Radu Negru, voievod, domn a toată țara Ungurvlahiei, ot Amlaș, Ifăgăraș, herțeg. Adică de într-o Ungurie descălecat. Și adaugă senin, precum adevărat se vede că este scris la toate hrisoavele țării. Ei bine, nu. Nu există niciun hrisov muntean cu titulatura asta. Ea a fost compusă ca să demonstreze descălecatul, nu invers. Iar Ungurvlahia nu înseamnă Vlahia descălecată din Ungurie, ci Vlahia de lângă Ungaria, ca să fie deosebită de Vlahia mare din Tesalia și de cea mică din Pint. Mitropoliei Moldovei, Patriarhia din Constantinopol, i-a spus mai întâi Rusovlahia, deși nimeni nu a pretins vreodată că ar fi descălecată din țara lui Zelenski ori din cea a lui Putin. Celălalt cronicar muntean, Radu Popescu, și el tot de secol XVII, reschie serios textul. Scoate noroadele, scoate banoveții, rămâne cu o simplă mutare a scaunului, cauzată de frica de turci. S-au ridicat otoman, turcul, fiara cea rea și cumplită. Însă, la 1290, otomanii nu se ridicaseră nici măcar în Anatolia. Cine vrea să vadă când și cum au trecut de fapt strâmtorile, avem un întreg episod pe tema aceasta. A doua cauză a mutării scaunului e însă remarcabilă. O neînțelegere între domnul românilor din Făgăraș și domnul ungurilor și ai sașilor. După care voivodul Negru n-au mai avut stăpânire peste români din Ardeal. Rețineți fraza. Ne întoarcem la ea imediat. În paralel circula însă și o legendă populară, complet diferită. Paul de Alep, care vizitează Câmpul Lungul în 1656, notează că un comes român venise doar să-și pască caii pe un pământ pustit de tătari. A cerut voie Craiului. I-a alungat pe tătari și, crescându-i puterea, a ajuns domn peste acest ținut. Îl numeau Negru Voievod. Iar ca să vedeți cât de solid era mitul încă de la sfârșitul secolului al XVI-lea, prin 1598, secretarul lui Mihai Viteazu, silezianul Baltazar Walter, trece prin Mușcel, unde aude de Negravoda Arx. Ce spun documentele de cancelarie? Dacă în secolul al XVI-lea, nu mai zic de secolele precedente, oamenii ar fi crezut că țara s-a înființat în urma descălecat, cuvântul descălecat ar apărea în documente. Cancelaria domnească nu era așa un cuib de poeți naivi.
și de aceea vă recomandăm mereu actele înaintea poveștilor cronicărești. Dar Hrisoavele vorbesc despre altceva, vorbesc despre săzdanie, întemeiere, zidire, așezare. La 10 iulie 1517, niște oameni din Șoienești și Drașna își iau o cină, citez, de moștenire, de strămoșină, de la întemeierea țării. La 1 și 6 iunie 1547, Mircea Ciobanu declară că Tismana avea proprietăți, citez, de la întemeierea țării românești. La 12 iulie 1590, niște oameni din Alexeni Ialomița au stăpâniri, citez, încă de la întemeierea țării românești, din zilele răposatului Mircea Voievod cel Bătrân și din zilele răposatului Dan Voievod. Deci, întemeierea era gândită ca proces de durată, nu ca un eveniment singular. Nicăieri, dar absolut nicăieri, cuvântul descălecat. Mai mult, întemeiere și așezare apar exclusiv în documentele slavone, iar descălecat apare exclusiv în textele românești de mai târziu. Acum, când apare negru vodă prima oară? La 3 mai 1549. Mircea Ciobanul întărește unor boieri satul Hirisești pe Gilort, arătând că a văzut, citez, carte de la mâna tatălui domniei mele și altă carte de la mâna lui Negru Voievod cel Bătrân. Însă nu e legat de nicio întemeiere. 20 de ani mai târziu, la 8 ianuarie 1569, Alexandru al II-lea Mircea întărește Tismanei satul Elhovița, o cină, citez, încă de la întemeierea țării românești, întâi de la Negrul Voievod și apoi de la toți domnii. Numai că avem un Hrisov al lui Mircea cel Bătrân care spune limpede că Elhovița fusese dăruită de unchiul său, Vladislav Laicu. Dacă luăm în serios documentul din 1569, Negru Vodă ar fi de fapt Vlaicu, al treilea domn al țării. Și tradiția populară ce zice? Că tot le place unora să o citeze. La 24 ianuarie 1622, 3 săteni din Arcan Gorj vin la Radu Mihnea și cer întărire pentru ocinele lor, pe care le aveau, citez, încă din zilele lui Negru Voievod cel Bătrân. Avuseseră cărțile lui, pretindeau ei, dar le arseseră pandurii în vremea lui Radu Șerban. Tragem linie. Înainte de Matei Basarab, în toate documentele păstrate, îi se spune Negru Vodă. Niciodată Radu Negru. Operațiunea Radu Negru. Avem imensul noroc ca mănăstirea Tismana să ne fi păstrat o secvență continuă de documente care ne permite să urmărim Hrisov cu Hrisov cum apare și cum evoluează numele. 1547. Tismana are moșii, citez, de la întemeierea țării românești. Niciun negru vodă. 1560. Petru cel Tânăr invocă documentul lui Dan I din 1385, cel mai vechi act real al mănăstirii. Tot niciun negru vodă. 1569. Apare negru vodă în documentele Tismanii, asociat cu întemeierea. 1576. Alexandru al II-lea Mircea întărește satul Coman și susține că, citez, am citit domnia mea și cartea, adică actul răposatului Negrul Voievod de întărire. Document pe care, atenție, nu-l datează. În realitate, comanii fuseseră dăruiți de Radu I, care nu apucase nici să termine mănăstirea, nici să-i dea actele. Actele le-a emis fiul său, Dan I, la 1385. Tismana n-a avut niciodată Hrisov de la Negru Vodă, din simplu motiv că n-a avut niciunul nici de la Radu I, primul ei ctitor. Și acum, iată cum se strâmbă lucrurile. La 22 aprilie 1647, Matei Basarab întărește Tismanei vama de la Vâlcan și susține că a avut, citez, cartea reposatului Negru Voievod de când a fost cursul anilor 6802, adică 1293-94, și, citez, cartea lui Dan Voievod, fiul lui Radu Voievod, din anul 6894, adică 1385. Pentru cancelarea lui Matei Basarab, în 1647, Negru Vodă și Radu Voievod sunt încă două persoane diferite, la un secol distanță.
iar vama Vâlcanului nu figurează nici măcar în Hristovul lui Dan I. 9 ani mai târziu, la 13 aprilie 1656, Constantin Șerban spune că a văzut Hristovul lui Dan Voievod, fiul lui Radu Negru, din 6894. Documentul lui Dan I chiar există, chiar e din 1385, numai că în el Dan îi spune tatălui său binecinstitorul voievod Radul. Iar la 8 mai 1681, Șerban Cantacuzino încheie operațiunea. A văzut Hrisovul Radului Negru voievod leat 6800. Negru vodă a dispărut. A rămas Radu Negru. De ce tocmai Radu I? Pentru că el e ctitorul Tismanii, al Cozii și al Cotmenii, glorificat de călugări mai mult decât oricare dintre predecesorii lui. Și pentru că el e domnul care, după 1372, pierde Amlașul și Făgărașul și rupe vasalitatea față de Ludovic cel Mare. Îl mai țineți minte din cronica lui Radu Popescu cu neînțelegerea dintre domnul românilor și domnii ungurilor? Aceea nu e o amintire din 1290, ci din anii 1370, împinsă cu un secol înapoi. La Câmpul Lung îi putem prinde pe amândoi în viață în același deceniu. La 30 octombrie 1654, jurătorii mănăstirii își amintesc satul Groșani de la zidirea bisericii lui Neagru Vodă, biserică ctitorită de fapt de Nicolae Alexandru în 1364. La 20 mai 1656, județul Gherghina și bătrânii orășeni povestesc despre locul numit Kloster, mănăstire în germană, pe care catolicii îl aveau de la doamna Marghita, care a fost catolică, a răposatului Negrului Vodă. Matei Basarab și fabrica de strămoși. Cine și când a creat legenda? Înainte de a vă trăda făptașul, să cinstim cum se cuvine licoarea domnească de pe domeniile Davidescu, vechi fan al acestui canal și sponsor generos care face posibil să vă putem oferi gratis noi episoade. Și dacă nu aveți, dați pauză la acest clip și plasați imediat o comandă. Recomandarea mea absolută este acest vin ars, însă nu ocoliți niciunul dintre vinuri. Le-am gustat aproape pe toate. Și să nu uitați dacă vă numiți patrioți. Cumpărați național, cumpărați din Basarabia, cumpărați de pe domeniile Davidescu. Ai noroc și când nu fi mai rău, așa să ne fie. Ca la 4 dimineață, când se duc olteni în piață. Cronograful lui Mihail Moxa, alcătuit în 1620, vorbește despre descălecatul Moldovei și numai despre al Moldovei. Despre țara românească, nimic. Așadar, la 1620, povestea încă nu era cunoscută, dar dintr-o dată, în 1636, ea apare simultan pe 3 canale. Un Hrisov, la 12 aprilie 1636, Matei Basarab reînnoiește privilegiile orășenilor din Câmpul Lung și susține că a văzut, citez, Hrisovul strămoșului domniei mele, Io Radul Negru, leat 6800, adică 1292. O piatră. La 20 august 1636 se sapă pisarea mănăstirii din Câmpul Lung, care, citez, s-au început și s-au zidit și s-au săvârșit de bătrânul, preamilostivul creștin Radul Negru Voievod, care le au fost din început descălecător țării românești. Data săpată pe piatră este 6723, adică 1215. Cel mai important detaliu este precizarea că Matei se trage și el, citez, de într-această rudă bună și din acel neam adevărat. În Hrisovul din aprilie îl numise direct strămoșul domniei mele. În fine, o cronică. Introducerea la istoria țării românești, unde Radu Negru descalecă din Ungurie,
e scrisă în aceeași vreme și pe alocuri cu aceleași cuvinte ca Pisania. Rămâne întrebarea: de ce a făcut aceasta Matei Basarab? Răspunsul l-a dat chiar Iorga: nevoia de legitimitate. Matei Basarab nu era Basarab, era din neamul craioveștilor și a luat numele Basarab de la primul voievod, iar în titlu îi spunea nepotul lui Neagoe. Cronica scrisă în vremea lui inserează exact o poveste despre banoveți din neamul basarabilor, care ar fi condus Oltenia cu mult înainte de întemeiere, cu scaunele la Severin, Strehaia și Craiova. Problema? Acei banoveți nu sunt basarabi, sunt craioveștii secolelor al XV-lea și al XVI-lea. Mari bani nu există decât de la sfârșitul veacului al XV-lea, iar Strehaia era reședința lui Neagoe Strehaianul, ridicat în rangul de boier Vlastel de Vladislav al II-lea și tatăl primilor craiovești și, nu în ultimul rând, omul măriei sale Vlad, cu care a atacat la sudul Dunării. Nu e singura problemă. Cam tot atunci, Udriște Năsturel traduce în românește viața Sfântului Nifon. Textul grecesc pomenește doar de neamul ales al basarabilor. Traducerea românească adaugă însă un neam care era numele de moșie banoveți, adică băsărăbești. Banoveții intră simultan în cronică și în traducere. Aceeași mână, același atelier, aceeași comandă. Acum contextul. Matei luase tronul cu ajutor din Transilvania. Era el însuși practic un descălecător. Nu era greu să-și imagineze că la fel făcuse și pretinsul lui strămoș. Cât despre data 1290, Alexandru Vasilescu a observat ceva ce nu poate fi coincidență. Lista de 11 domni din introducerea cronicii cu ani de domnie inventați însumează exact 218 ani. Iar 1508, anul morții lui Radu cel Mare, de unde încep cunoștințele sigure ale compilatorului, minus 218 dă 1290. Autorul nu a aflat data descalecatului. A calculat-o de andărătele ca să iasă. Și un ultim amănunt, care închide dosarul. Alexandru al II-lea Mircea în 1569 și Gavril Movilă în 1620 spun că au văzut Hrisoave de la Negru Vodă. Atenție, nu Radu Negru, dar niciunul nu le dă data. Primul domn care datează Hrisoavele lui Negru Vodă e Matei Basarab și toate datele lui cad după 1290. 1292, 1293, 1294. Atât de bine a funcționat în fabricarea că traducătorii de mai târziu au început să adauge de la ei ce lipsea în original. Dumitru Diaconul din Argeș traduce un act din 1576 și scrie despre Alexandru Mircea că era domn a toată țara românească, citez, încă de în Ungurie descălecat, unde originalul spune doar domn a toată țara Ungurvlahiei. Concluzii. Avem așadar două tradiții, nu una. Prima, mai veche și populară, e aceea a lui Negru Vodă, apărut prima dată în documente în anul 1549. A doua, cărturărească și databilă, e cea a lui Radu Negru Descălecătorul. Se naște în jurul anului 1636 în cancerarea lui Matei Basarab prin lipirea epitetului negru peste numele lui Radu I. Cine a fost atunci Negru Vodă? Istoricii mai vechi l-au identificat cu Basarab I, însă nu e cert. Foarte probabil identitatea lui a migrat de la caz la caz, când se referea la Basarab, când se referea la Nicolae Alexandru, când se referea la Vladislav Vlaicu, când la Radu I și poate chiar și la Mircea cel Bătrân. Pe scurt, pentru oamenii de atunci, Negru Vodă însemna pur și simplu strămoșul, adică persoana pe care o vedeau ei la începuturile unui proces istoric. Era cel mai vechi ctitor, era cel mai vechi voievod de care își puteau ei aminti, era emitentul celui mai vechi document pe care îl aveau. Și așa mai departe. Mitul lui Negru Vodă nu este o minciună de aruncat la gunoi însă. Rămâne o referință excelentă, doar că nu pentru secolul al XIII-lea,
ci pentru secolul al XVII-lea. El ne vorbește despre politica secolului al XVII-lea și despre cum un domn venit dintr-o familie boierească își fabrică origini adânci nu numai în familia domnitoare, ba chiar printre primii basarabi și poate chiar înainte de aceștia. Cum Matei Basarab a fost un ctitor de prim rang, beneficiarii s-au grăbit să-i preia și propage spusele și pretențiile. Și așa ar trebui să faceți și dumneavoastră, ca beneficiari ai spuselor noastre. Transmiteți-ne spusa peste plaiuri și câmpii, însă numai după ce ați omenit butonul de abonare și clopoțelul de atenționare. Sunt Adrian Gheorghe, doctor în istorie medievală și membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draculianum. Până la revedere, dau slavă Măriei sale Vlad, care chiar a existat, mulțumindu-vă pentru onoare și transmițându-vă ca umil logofăt al său, și Dumnezeu să vă veselească. Amin.